Bună dimineața, mămica! Ce faci, fetiță lui mama? S-a trezit? Da? Da, fetița ai mititică? Apune ceva lui mama. Apune lui mama ceva, puișorul. O dormi fetița bine, da? Că plouă afară? Da? Da, lui mama. Ce face cocă lui mama? Ce face cocuțoiul, mama? Ce face? O dormi bine, fetița? Câtă piesă a făcut? Câtă piesă a făcut? Câtă piesă a făcut? Cât piesă? Cât? Bă. Cucuța? Ce-a făcut fetița? Mare, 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 mare. Mare, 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 mare. Apune ceva lui mama de dimineață. Apune ceva lui mama, apune. Da, lui mama. Să noroc, mititiel, că mama te iubesc, boiul lui